Bună dragilor! Bine ați venit la un nou tutorial pe canalul meu. În acest tutorial am să fac două miniaturi umplute cu lavanda, dar dacă nu aveți lavanda, le puteți umple cu vateline. Eu am ales să le umplu cu lavanda deoarece le dă un miros foarte plăcut. Pentru acestea am folosit următoarele materiale: mici de polistiren, material textil, dantelă, mohair și lavandă. Vă doresc o vizionare plăcută!
Dragilor, aici se încheie acest tutorial. Sper că a fost interesant, v-a inspirat și vă va ajuta în creațiile voastre minunate. Dacă v-a plăcut, puteți să-mi arătați asta printr-un like sau printr-un dislike dacă nu v-a plăcut, sau să-mi spuneți părerea voastră în secțiunea de comentarii. Dacă vă place conținutul canalului meu, abonați-vă și nu uitați să activați clopoțelul de notificări. Vă pup și vă îmbrățișez cu drag până la următorul tutorial.